Bolile cardiovasculare sunt răspunzătoare de cele mai multe decese la nivel mondial, iar orașul nostru nu face rabat de la această tendință. Pentru a nu face parte din acest bilanț sumbru, trebuie să ne ferim de factorii de risc. Avem mai mulți factori de risc cardiovascular. Sunt doi factori de risc pe care nu îi putem influența. Sexul masculin este un factor de risc cardiovascular și vârsta. Mai intervine și zestra genetică, adică ce moștenim. De asemenea, nu putem modifica acest lucru. Din fericire, există și aspecte care țin de noi, de stilul nostru de viață și de importanța pe care o dăm sănătății noastre. Avem foarte mulți factori de risc pe care îi putem influența. Hipertensiunea arterială, pe care dacă o tratăm corect, putem preveni accidente vasculare, putem preveni infarctul miocardic, angina pectorală. Obezitatea e un factor de risc pe care îl putem influența, fumatul, bineînțeles, ne oprim fumatul și dintr-o dată ameliorăm foarte mult mortalitatea cardiovasculară, dislipidemia, de ce nu sedentarismul și modul în general de viață și de alimentație. Multe dintre durerile de la nivelul toracelui, deși îl duc pe cel în cauză cu gândul la complicații cardiovasculare, nu sunt legate de o astfel de afecțiune. Înțepăturile în dreptul inimii, înțepături care durează sub un minut, nu sunt aproape niciodată de la inimă. Durerea dată de inimă este o durere situată aici, în mijlocul toracelui, în dreptul sternului. Este o durere care depășește 5 minute și care foarte greu poate fi confundată cu durerea dată de alte organe. Înțepăturile, repet, în 99% din cazuri nu traduc o afecțiune cardiacă. Traduc mai degrabă un stres. O cafea în plus, fumat în exces, oboseală, o nevralgie intercostală, dar nu traduc niciodată angina pectorală de care ne temem noi cel mai mult sau infarctul miocardic.